Respondentul nostru, Lucian Băltean. Lucian, se știe care a fost motivul conflictului? Deputatul PDL poartă vina? Până în acest moment există două variante. Pe de o parte se spune că deputatul Adrian Sava a fost urmărit de doi indivizi încă din Prahova. A ajuns la un magazin din Iași și acesta a fost atacat în plină zi fără niciun motiv. Pe de altă parte sunt persoane care susțin că deputatul de Ploiești a ajuns la Iași alături de un prieten. Acesta avea de încasat niște bani de la un magazin. Un conflict spontan l-a făcut pe deputat să se implice și în cele din urmă să cadă victimă. Cert este că Adrian Sava a depus plângere la poliția din Iași și cere să fie găsite persoanele care l-au atacat. Am încercat în această seară să luăm legătura cu deputatul Ploiești, însă acesta a refuzat să facă orice fel de comentarii. Între timp, polițiștii deși au declanșat o anchetă și încearcă să afle exact ce s-a întâmplat în acest conflict. Bine, dar cum se simte deputatul PDL dincolo de acest conflict? El nu a avut nevoie de internare, a fost doar un conflict, se pare că nu a fost vorba de o bătaie, practic a fost vorba mai mult de niște injurii aduse, de niște brânceli, dar nu a fost vorba de internarea deputatului în spital. Acesta a plecat fără nicio problemă acasă, după ce a depus plângere la poliție. Lucian Băltean, mulțumim pentru aceste amănunte.